Ok, hello guys. Am ajuns în pădure, la Buciu. Vă prezint exact traseul de la Releu. Acolo e Releu, multă lume. Mulți nu cunosc aceste poligoane de cățărat. Chiar dintre atleți nu prea cunosc. Și asta să vă arăt exact traseul. Ne ajungem acolo. E puțin vânt, bate puțin vântul, dar e ok. Și ne încălzim, evident. Facem o tură. Am impresia că e traseul chiar marcat, dar nu știu exact cu ce. În mod normal trebuie să fie traseul marcat la poligon. Noi mergem la poligonul 3, nu mergem la 1. 1 este, bine, 2 sunt la o înălțime de 6 metri. De la 1 cronometrăm exact cât facem până acolo. Eu am aproape pasul alergător. Nu fug, că n-am niciun sens să fug, dar merg rapid. Și dăm peste cineva, dar o coliem. Dar este un traseu marcat cu dungă roșii. Priviți dunga roșii. Ok. Nu știu dacă e dungă roșii fix până la poligon sau s-ar putea să fie până în Bârnova. Știam că este marcat. Să fac o prezentare a Buciumului. Ok. Și imediat ajungem la stâncă. Pun pariu că mulți nu știați că există stâncă în Iași. Este de pe vremea mării. Am uitat ce mare a fost aici. Stânca are chiar scoici rădăcinate în trânsa. Trebuie să mă uit pe net să văd exact ce mare a fost și cam acum cât timp. Nu spun cu precizie până nu mă uit ca să nu spun vreo prostie. Dar istoricul cam ăsta este. Iași a fost în mare. Da. Nu mai fac o prezentare a pădurii Bârnova. Totul e verzit, înfrunzit în acest moment, pentru că e primăvară. Totul revine la viață. Sunt căprioare aici, cred că și mistreți. Cel puțin la mine, la Aroneanu, sunt o grămadă, că mă întâlnesc cu ele tot timpul. Animalele la mine vin fără nicio jenă. S-a schimbat traseul, am trecut pe crucii roșii. Da, ce spuneam, că animalele sălbatice în general vin la mine. Am avut întâlnire și cu o ursoaică cu pui. Mie nu fac nimic. Că nu-mi fac. Efectiv nu li frică de mine, mie nu mi-e frică de ele. Suntem
conviețuitori în același habitat. Atâta tot. Nu ne deranjăm reciproc și nu ne călcăm pe coadă. Ok, aici este poligonul 1. Cu atenție pentru că suntem deasupra. Ăsta este poligonul 1. Nu cobor mai jos cu telefonul pentru că e periculos. Ar trebui să merg să vi-l prezint, dar nu, data viitoare. Așa, și urmează poligonul 3. Mă apropii de 10 minute la filmare. Cred că cam ăsta e timpul de la releu propriu-zis până la poligon. Aici mi-am petrecut eu copilăria la aceste antrenamente de cățărari. Să nu ratăm intrarea spre poligonul 3, pentru că este destul, nu prea este cunoscut și cărarea e foarte... Nimeni nu s-a ocupat să-l amenajeze ca un adevărat poligon de cățărari. Este uitat într-o lume. Cred că am trecut. Să ne orientăm. Nu este niciun semn care să ateste cărarea. Ne uităm deasupra dacă am trecut sau nu. Mergem în continuare. Pe aici. Sperăm să nu greșesc. Nu am trecut. Trebuie să ne întoarcem. Aici am eu poză la tavan, pe această stângă. Puteți merge și pe acolo, dar nu-i cărare. Absolut deloc. Hai că încercăm de aici. E cam complicat că nu încercăm pe aici, că strucăm încălțămintea. Nu vreau să o stric. Mergem pe cărare, căutăm cărarea. Nu mi-am luat bocanci de munte, dacă îi luam, era altă treabă. Acum suntem deasupra poligonului și cărarea trebuie să fie pe aici. Ok, închid filmarea, caut și vă arăt ieșirea când ies.